Poate un pilot de avion de vânătoare să evadeze în secret într-o altă țară? Pe o bază aeriană sovietică izolată din apropierea Vladivostokului, în extremul Orient, exista un pilot numit Victor Belenko. Cariera sa a luat o turnură neașteptată când a încercat să facă imposibilul, să fure un MiG-25, unul dintre cele mai avansate avioane sovietice ale vremii. Planul său era extrem de riscant, dar în timpul unei misiuni de antrenament, în 1976, a găsit momentul perfect pentru a acționa. Mai întâi Belenko a transmis un mesaj fals către controlorii de trafic sovietici, susținând că avionul său avea probleme la motor și era pe cale să rămână fără combustibil. Aceasta i-a permis să devieze de la traseul de antrenament și să se îndrepte spre insula Hokkaido din Japonia. Belenko a accelerat la viteze supersonice, făcând aproape imposibilă interceptarea sa de către sovietici. A traversat Marea Japoniei și a aterizat în siguranță pe aeroportul Hakodate din Japonia. Dar nu era complet în afara pericolului. Belenko a cerut azil politic în SUA, complicând relațiile dintre URSS și Japonia. Sovieticii au cerut să fie returnat atât pilotul cât și avionul furat. Însă, din fericire pentru Belenko, acesta a reușit să devină cetățean american și i s-a oferit posibilitatea de emigrare în Statele Unite.